Mă uit des pe pagina ta de Instagram și mi se pare așa o oază de firesc într-o lume din ce în ce mai photoshopată și mai botoxată și mai artificială. Și vroiam să te întreb, cum facem să ne învățăm să ne iubim ridurile, să învățăm să îmbătrânim frumos, să îmbrățișăm mai mult firescul? Greu! Greu! Să îmblânzim lupta asta cu timpul, cumva, cu trecerea timpului. Greu în sensul că nu cred că cred că sunt foarte rare, sunt excepționale cazurile când, da, nu mă deranjează că pielea mea s-a transformat, că am îmbătrânit, că se ofilește. Dar nu e imposibil. Adică eu m-am preocupat de asta de mult, de foarte mult timp. E inevitabil că sunt și îmbăiată în toată, că am fost pusă față în față cu mediul ăsta, prin acceptare și a lupta cu propriile forțe atât cât îți permit propriile forțe. Adică dacă vezi că te poate ajuta o alimentație inteligentă, să o folosești și să te disciplinezi să o ai. Dacă vezi că sportul poate să întârzie sau să vătuiască, să amelioreze un procedeu din asta, să-l faci. Însă în cele din urmă sau pe parcursul facerilor este să accepti, dar să accepti cu grație. Cu cât reziști mai mult, cred că de fapt asta îmi displace și mie, ca să spun ce observația ta e foarte bună. Cu cât insiști să arăți la 45 ca la 25 și insiști prin procedee, devine caragios. Eu nu sunt împotriva operațiilor estetice de corectare, dacă vrei, foarte discrete. Adică dacă chiar simți că o corectură discretă însemnând să întârzi niște riduri să apară, fie printr-o cremă, fie prin injecții, dacă chiar crezi că asta îți poate te ajută să fii mai luminos ca om, atunci fă-o, dar trebuie să fii atent ca dozajul să vină dintr-o încredere în tine. Dacă vine dintr-o oglindire în exterior, vreau să arăt nu mai vreau să arăt ca la 45, vreau să arăt ca la 35. Vreau să am buzele ca X sau ca Y. Nu-mi place nasul meu. Astea mi se par niște impietăți, așa, adică te bagi peste ceva care te depășește. Și mai sunt pentru intervențiile cu care cred că sunt toată lumea de acord. Dacă chiar sunt niște accidente, adică niște arsuri, niște intervenții medicale, estetice care survin unor intervenții medicale. Însă cred că suferim am spus-o acum mai bine de 10 ani și am dat de curând peste interviul respectiv. Nu mai țin minte, nu e un interviu sau un articol. Trăim într-o lume amenințată de foarte mult timp de o falsă imagine despre noi. Da. Și a fost atât de promovată, nu ți aminte de anorexia modelelor, deja în anii 80 și de
toate tinerele care aspirau să arate la fel și de o întreagă campanie la nivel mondial și de un business care a fost bazat pe cultura mărimii XS. Toate astea n-aveau cum să nu dea efectele, după părerea mea, Alexandra, au fost minime acum 10-20 de ani, când nouă ni se păreau wow. Și efectele sunt abia acum, se văd abia acum. Cu atât mai mult cu cât toată media asta este la îndemâna oricui, oricând. Deci, într-un imediat, nimeni nu se mai uită la un defile, nimeni nu se mai uită la coreografia care e în spatele unui podium, la cine l-a construit, dacă e un artist, nu știu dacă adică rare ori se mai face apel și la asta. Nimeni nu toată lumea vine cu un telefon pe care îl pune în fața ochilor lui, nu-și mai ia timpul să privească cu ochii. Totul e filmat, totul e fotografiat și bineînțeles că totul e comparat imediat. Și uite-te cu ce sunt dotate telefoanele noastre, cu câte filtre. Toate filtrele astea nu poți să-i dai în cap acum femeii care vrea neapărat nasul cu tare și talia cu tare și dieta cu tare și decât poți să o condamni că nu și ia discernământ și timp. Dar e un efect al unei minți nocive, comune, colective, care s-a creat acum ceva timp. Da, știi ce mă îngrozește un pic? Nu neapărat pentru mine, mă îngrozește umbletul ăsta printre măști, că deja te uiți în jur și parcă vezi măști, adică femeile nu mai sunt ele, sunt niște măști cu pielea întinsă, cu zâmbetul tâmp, fără riduri. Eu mă îngrijorez mai mult pentru fata mea. Nu știu, gândul că mă voi duce la o ședință cu părinții la un moment dat, cu femei care au aceeași vârstă și eu voi fi cea mai, adică toate vor arăta de 20 de ani. Păi, fetița mea ce va spune? Mămi, dar ce nu e ok aici? Gândul că ea va avea în jurul ei numai fete care se vor opera la 16 ani, să-și facă buzele, să-și facă fundul, să-și facă nasul, nu știu cum. Da. Tu n-ai fată. Da, băieții e un pic mai... Nu-ți pui întrebările astea așa cum mi le pun eu când mă uit un pic ce o să fac. Acum e micuță, dar în momentul în care o să-și facă și ea cont pe Instagram, din 30 de fete câte vor fi într-o clasă, 15-16 vor fi operate, va veni și îmi va spune, da, buzele mele de ce sunt așa, da, nasul meu de ce... Știi, nu știu, trebuie să mă pregătesc foarte bine de pe acum cu niște argumente. Și speram să mă ajuți tu, vânătoarea de frumos. Da, dar eu cred că fetița ta o să înțeleagă frumusețea prin frumusețea ta, adică de la tine direct. Și la mine Alexei face niște remarci vis-a-vis de vârstă sau vis-a-vis de cum arată celelalte mame sau e foarte încântat că fac sport, adică nu știu dacă e încântat, dar observă, zice, iar reduci să alergi sau la cât sport faci sau... Tu faci zilnic, nu? Da, ai slăbit sau nu știu ce îmi spune sau dar poți să faci asta, da. Cred că putem să... Adică s-ar putea să ai și întrebările astea, nu știu. De exemplu, băiatul meu, mă uit, felul în care el percepe frumusețea la fetele din jurul lui, de vârsta lui, are foarte mare legătură cu ce se întâmplă în rețelele sociale. Dar este și din vina mea, pentru că are timp să se uite pe rețele sociale. Adică se uită pe
Bine că au toți, că nu mai poți, adică abia asta e trist, că e invaziv. Da. Că nu mai poți, ce spui tu e foarte frumos, că de fapt despre măștile astea, cum ai vorbit, e că nu mai distingi normalul de anormal. E foarte fină. Păi nu, normalul va ajunge să fie anormal. Adică exact imaginea mea la ședința cu părinții, când eu, normală și firească, voi părea singura anormală. Știi? Gândul ăsta mi se pare de... Nu ne rămâne decât să sperăm că, fiind atât de speciale și având riduri, va fi rândul nostru să ieșim în față. Doamne ajută! Da, cred că până la urmă eu cu mine sunt din ce în ce mai împăcată, nu 100%, din motivul ăsta fac, nu efort, dar da, e un efort, dar adică am o disciplină legată de alimentație, am o disciplină legată de sport, am o disciplină legată de somn, de aer liber, de o igienă. Acum, ce să zic, nu știu cât o să țină. La un moment dat, când nu o să mai țină, sper să fiu împăcată cu mine, ca să nu mai pese atât de mult. Le deplâng pe... Eu nu am acces foarte mult la site, la Instagramul din România, deși am foarte mulți oameni care mă urmăresc Instagramul și care sunt din România. Dar nu urmăresc ceva ce se întâmplă acolo, însă pot să-ți arăt o imagine imediat din 20 despre care pot fi convinsă că este o imagine din România. Pentru că în România cred că există o fascinație încă uriașă, e și normală, pentru perfecțiune, care e de neatins. Da. Dar există... Dar vezi, exterioară, asta e, că mă mai gândesc la ceva, bun, vezi că îmbătrânești, vezi că nu mai ai șarmul dinainte, nu mai poți să convingi așa cu look-ul tău și atunci investești în, nu știu, niște trăsături interioare care să te facă mai șarmantă, știi? Și atunci lucrezi un pic la tine, lucrezi să fii o prezență mai plăcută, lucrezi să faci o prăjitură mai bună, să fii mai bună, să fii mai caldă, să fii mai... Gândește-te la Nina Casian, care e o mare poetesă a noastră și care nu era o femeie, nu a fost o femeie frumoasă. Ea despre ea e foarte frumoasă, femeia aia este senzațională, eu o ador. Ea despre ea spune într-un interviu că nu a fost frumusețe, ea nu se sfiește să vorbească despre ea. Însă e una din femeile care a stârnit mari pasiuni și a fost admirată și râvnită și tocmai pentru că era plăcută prin ce cultivase. Frumusețea asta cu frumusețea interioară care se vede la exterior nu e neapărat o replică de închis gura a urâtelor. Da. Nu e o replică a urâtelor care se închidă gura frumoaselor. Nu, are un adevăr. Și nici a bătrânelor să închidă gura alora mai tinere. Eu mă gândesc că umorul mă salvează foarte mult sau mă va salva, sper, odată cu vârsta. Pentru că mă mai trezesc așa câteodată probând lucruri, rochii sau vrând să fac chestii pe care că sunt încă vie, așa, efervescentă. Și zic, dar iarăși am avut așa un acces de 30 de ani, așa, brusc.
stai că probabil că îmi trebuie o cafea mai dulce, probabil că îmi trebuia mai mult o oră de somn mai mult. Adică sesizez că e un... Și nu mă corectez pe parcurs, când pot, că nu mi-este tot timpul, am și eu alunecări. Te-ai împrietenit cu viața sau mai ai momente când te răstești cu mâinile în șold? Când te mai ceri cu ea? Mă mai cert. Dar sunt mai rare, nu? Cum îi zicea, îmi place foarte mult, poate e cel mai frumos portret al unei femei de care știu eu, cel al Samarinenței din Steinhardt, care spune că e o sfădăreață. Îmi place atât de mult cuvântul ăsta, sfădăreață. Da, mai stau cu mâinile în șold, pentru că sunt multe lucruri vis-a-vis de care mă revolt și pe care nu le înțeleg și în viața mea și în general în jur. Unul din ele de care am vorbit la începutul discuției noastre, că abdicăm repede, ușor. Mă mai cert cu viața că nu-mi place că se inversează rolurile, că femeile devin bărbați și bărbații femei. Nu în sensul de alegerea orientării lor, ci în sensul că o femeie se echipează ultra cu trăsături masculine și că un bărbat se dezechipează de cavalerismul și de eleganța și de curajul pe care îl caracterizează un adevărat bărbat și devin niște pisici de salon cu care mie mi-ar fi frică să stau în casă, dar aminte în război, să pleci la război. Da, mă cert, adică sunt destul de tensionată, de încordată de faptul că mi se pare că e injust să-l insulți așa pe om, să-l storci, că s-a luptat atâta, au fost atâtea războaie pentru drepturile omului, dar suntem sub asediu. Uite-te cum e plătit omul, uite-te cum e discriminat de la o anumită vârstă încolo, nu mai e bun, bătrânii care nu ne mai trebuiesc, ăștia tineri care trebuie repede să dea randament, că dacă nu îl dau, presiunea care se pune copiilor la școală, până la băiatul meu până la 11 ani a făcut pian, fotbal, karate, artă, teatru, nu știu câte teme, nu știu câte lecturi, nu știu, că ce faci? Că sunt ca niște... Omul e un fel de... Unde îi mai lași tu omului spațiu? Cât îl mai lași să fie? Dacă tot îl pui să facă. Păi când să mai fie omul ăla? Sau când să afle că e? Așa când îl lovește leuca în cap la 40, și când zice, da, mai sunt. Probabil că pe tema asta să dea Dumnezeu să-mi așeze timp să pot să scriu, pentru că îmi sunt foarte, foarte dragi oamenii și lumea lui Dumnezeu, cea despre care am citit în Biblie și despre care citesc în cărțile părinților, cum a făcut-o și care încă mai există și care e trăită de oameni care am în jur, oameni care o trăiesc așa cum e, ca în cărți. Și aș vrea să scriu foarte mult despre faptul că văd măcar asta. Dar da, mă mai cert, adică nu am ajuns nu sunt deloc la o liniște din asta de lebădă patericală, în care plutesc așa și știu tot și orice îmi vine.
am neajunsuri, mă confrunt cu griji zilnice, dar e viu.